Nu vin să cred că jocul ăsta îl voi mai vedea vreodată în public. Astăzi jucăm un joculeț în care, câți dintre voi știți, este un joculeț despre o fabrică abandonată. Dar jocul ăsta, cum este dânsul construit, pare, zici că ești undeva într-o zonă, ori în Europa de Est, ori în Transnistria. Eu n-ai cum să-mi zici. E foarte abandonat, în primul rând, are foarte multe construcții. Bine, n-are steagul din Transnistria, asta e al doua chestie. Dar dă foarte mult vibe de acolo. Și ideea e că jocul nu este jocul original. Nu știu câți dintre voi mai țineți minte că am jucat jocul ăsta, dar jocul original s-a cam pierdut. Din păcate, jocul ori a fost șters de developer, ori este altceva de la ori regulile noi de pe Roblox și cumva developerul a abandonat jocul. Și din cauza asta, pentru că știți că pe Roblox motorul se schimbă regulile și cumva sunt niște reguli din asta tâmpite în care bagă tot felul de pararame. Bă, aș vrea o pâine, sincer. Și fără muzică. Așa. De-aia măcar îmi vinde lanterne, flashlight. Văd că îmi vinde suc, dero, îți bine și clor cu... Te glumesc că iau să bei clor. Bea astăzi și mâini mori, s-ar zice. Bun, ideea e că jocul, bine, nu-i vorba de, cred că despre canale, dar o să vedem zona asta și pe aia o să mă întorc la adevărata mascota jocului ăsta și n-am văzut zona asta când am jucat prima oară, ori nu cred că era băgat încă de developer, că știți că developerul ăsta care a făcut jocurile astea și jocul original a mai avut mai multe episoade, am filmat foarte multe episoade cu jocul lui, mi-a plăcut foarte mult. Nu cred că developerul s-ar supăra că am filmat jocurile lui și ideea e că nici nu cred că ar avea o noimă, dar ideea e că jocurile nu mai există în prezent. Adică într-un fel canalul ăsta, ca să vă dați seama, a devenit un fel de lost media, da, pentru că nu mai văd s-o cam pierdut multe jocuri din astea mișto, s-o cam pierdut, ori nu e din vina, cred că e și din vina Roblox-ului, că știți că Roblox are niște decizii destul de proaste despre, sau proaste, are niște decizii tâmpite în care obligă developerii să-și schimbe nu știu ce pararamele de jocuri, are niște reguli tâmpite care obligă developerul și mulți dintre developeri să lasă de jocuri pentru că fix din deciziile lor se strică jocuri. Da. Ce urăsc este că filmez un videoclip de 12 minute, mă uit acel videoclip și mă trezesc că videoclipul în sine nu registrează vocea. Vai de capul meu, nu știu câți dintre voi puteți să înțelegeți cât de enervant este să filmezi 12 minute vorbind degeaba și după aia să afli că ai vorbit degeaba. Ce frumos este viața. Nu știu, urăz din tot sufletul când pățesc chestia asta, când faci un videoclip, filmezi și afli că ai vorbit degeaba pentru că nu te auzi doar la început și după aia gata, pentru că nu știu ce are unor aplicații de filmat, dar își bate unor joc de mine și tot timpul trebuie să fac niște teste și eu nu fac acele teste. Și aici avem steagul ăsta și avem un sistem cu, nu știu dacă noi ne aflăm în 2002 sau atunci a fost abandonat zavodul ăsta, adică fabrica asta. Oricum, ce ar fi steagul ăsta? Am crezut cu primul că este a Belarusului, dar Belarusul are un steag mult mai diferit decât ăsta. E să-mi ba piciorul ce m-am speriat de playerul ăsta. Ță-ti dracului cu skin-ul, tocmai eram să fac aici infart în două. Bă, da, ăștia niște skin-uri, niște animații. Am crezut că gata. Caferiția, ok. Doamne și pe... mă sperie de... Ăla-i player, nu-i un NPC și mă sperie de player decât din jocul în sine. Crișa? Ok. M-a speriat de playerul ăla pentru că are animația aia în cum ar zbura, are așa și am crezut că e un NPC pus de developer pentru că este un repos jocul ăsta, nu este un joc original.
Și ce înseamnă asta? Nu e ca jocul original. Și ce înseamnă asta? E că poate să bagi develop persoana respectivă ce vrea în joc. Și ce înseamnă asta? M-a speriat playerul și am crezut că e un NPC pus de persoana respectivă. Și de asta. Jocurile astea care au puțin player, cred că au și ce mai ciudați. Ok. Îmi place că persoana care e ultima, când am filmat acea videoclipul, încă am mai văzut-o. Da. Și nu mi se cred că jocul original nu mai vezi. Da. Vin vorba de jocul original. Nu știu ce s-a întâmplat, ce a fost, dar ce este că nu-l mai fost găsit și tot canalul ăsta e așa. Un fel de, are mult lost media canalul ăsta. Sunt multe jocuri care nu mai există în prezent sau care dacă există nu mai au același număr de playeri. Sunt multe care am văzut și multe dintre ele sunt șterse de developeri. Motivul de ce au fost șterse sau de așa are și treabă cu schimbarea regulilor platformei. Pentru că Roblox-ul nu este o aplicație, este o platformă întreagă care se iau niște decizii cam vai de capul lor. Și ce înseamnă asta? Că multe alegeri a creatorilor și a Roblox-ului sunt unor prea proaste. Și ce înseamnă asta? Se bag niște reguli tâmpite care nu mai respectă comunitatea sau să zicem playerii care joacă din 2006 până în prezent. Și așa Roblox-ul și cam pierde din playeri. Și sunt niște reguli foarte tâmpite. Da, sunt niște schimbări frumoase, am văzut că sunt niște schimbări faine, dar tot nu sunt de acord să ștergi niște chestii care ți-ai format tu, ți-au format comunitatea. Și da, cam asta e păcat. Ia zi, poți să iau lumina asta? Pot să o închid doar. Ți-mi minte că aici era Da, nu mai playerul ăla. Doamne. Gândiți-vă că unii playeri să joacă jocul ăsta și stau așa Africa. Stau Africa, ai impresia că e nu știu cine, e un NPC și ai flicking un player. Dar disperi de un player. Nu știu cum vine asta. Și cum reușesc playerii aia să mă sperie, nu știu. Adevărul că atmosfera jocului e destul de pustie, adică ne uităm pe aici, îți dă un vibe că ești singur. Și single player jocul în sine. Bine, Roblox în sine nu e ideal girat de proprie dacă vrea să fii single player, da sau nu. Ce-ar fi e că mă sperie de player, nu știu de ce. Dar așa au și ăștia niște animații care te tresar. Uite ce am găsit, aici ți minte că eram eu, mă uitam la foc și erau niște fări și ziceam plecat, zicea tu. Țin minte episodul când l-am filmat de pe calculator, bă, dar și jale era atunci când filmam pe PC-ul ăla, mamă. Și PC-ul ăla să cocea sub mine, doamne, ce urât putea să fac calculatorul ăla. Dar era stabil, asta era fain. Rezista condițiilor, foarte tare. Ia ce zic playerii ăștia? Ok. Și aici avem o stație de autobuz. Sau autocar, nu știu. De ce nu vezi foarte multe? Bă, să fiu cu voi, felul ăsta de zone așa industriale există, cred că în toată România. Și nu mai în România, și în toată Europa de Est, cred că se află. Și asta chiar este, să vă zic, foarte asemănător. Când joci jocul ăsta pentru America, gândiți-vă că pentru cineva care este din Mexic sau nu știu, din Europa, în alte zone a lumii, în afară de unde a fost influent URSS-ul sau comunismul, pentru americani sau pentru alții, asta li s-ar părea un vibe foarte urât, strașnic, așa, fricușător, urât. Dar pentru ei se pare foarte normal pentru că îl vezi zi cu zi. Adică vezi în fiecare zi chestia asta, adică fabrici mari, cât capul le vezi de la nu știu cât distanță și tot au un vibe de la gigantism. Nu știu câți știu că fabricile astea nu știu dacă sunt mai folosite mult dintre ele în România. Știu că multe dintre ele sunt și închise sau abandonate, să zicem. Nu știu de ce mă bâlbăi, chestia că am putea să vă zic și nu știu dacă v-am mai zis-o, e că am un obicei prost. Care e acela?
Când e vorba când filmez, nu știu de ce, în capul meu sunt miliarde de cuvinte, de chestii care vreau să le zic în episod și eu le fac în același timp. Am multe de zis. E vorba despre, nu știu, cuvinte, vorbesc despre cuvinte și creierul meu se combină cu altele și așa creierul meu are miliarde de chestii. Dieta Sleepus, deci nu este un repus, adică este un joc refăcut de altcineva, de la zero. Ce înseamnă asta este că jocul nu este original deloc, dar este refăcut. Dar da. Cam ăsta e episodul, eu am fost Radu Rusu și nu uitați să dați un like și cam ăsta a fost episodul, pa, pa!